stare din Hue. Suntem tot în centrul Vietnamului, dar am schimbat locația. Din Da Nang până aici am venit cu trenul. A fost un drum cu trenul de 3 ore. 3 ore jumate. Da, cu întârziere cu tot. Da. Și în Hue ne-am cazat aproape de zona centrală, într-un apartament unde plătim undeva la 100 de lei pe noapte. Da, n-am mers foarte mult, foarte departe de Da Nang. Suntem la aproximativ 100 km mai la nord de Da Nang. Acum am ieșit să luăm la pas o parte din oraș. Sunt multe de văzut aici. Orașul are o istorie bogată. În perioada secolelor 18-20 a fost capitala Vietnamului. Și sunt multe de văzut. Suntem pe malul râului Parfum, râul care străbate orașul. Se numește Parfum pentru că, din câte am înțeles, în amonte există mai multe livezi și în sezonul în care sunt înflorite, florile cad în râu, apa le poartă până în oraș și emană așa un miros plăcut. La prima vedere, ne place orașul. Da, e micuț, E mai puțin mic. deranjat. Trotuarele sunt largi și chiar dacă sunt parcate scutere sau motociclete, tot ai loc să mergi. Pare oarecum mai liniștit, sunt zone pietonale foarte multe. Multe parcuri de-a lungul râului. E un oraș cu undeva la 600.000 de locuitori. Traficul haotic, specific vietnamez, cu multe motociclete, scutere, e prezent și aici, dar deja ne-am obișnuit cu asta. Chiar la nivelul din Ho Chi Minh sau Da Nang, deci Da, e mai nu se liniștit. compară pentru că nu sunt la fel de mulți oameni, dar tot e peste tot. Hai să urcăm pe pod, nu? Da. Ziceam că e un oraș mai mic. Mai mic. Luând în considerare Vietnamul, pentru că majoritatea orașelor au 1 milion și peste de locuitori, când vii într-unul de vreo 600.000, ți se pare mai mic, dar e cam de 2 ori cât Clujul. Da. Arhitectura din Hue e foarte bogată și diversă. Există arhitectură tradițională, arhitectură modernă și sunt și o serie de palate și reședințe ale foștilor împărați ai Vietnamului. Orașul a suferit daune grave în perioada în care a fost războiul din Vietnam, între Vietnamul de Nord și cel de Sud, pentru că era oarecum aproape de granița dintre cele două și atunci a avut de suferit. Mare parte din clădirile istorice nu mai sunt în picioare, dar sunt și zone care au supraviețuit și care sunt într-o stare bună. Și totodată multe clădiri sunt în proces de restaurare. În centrul orașului se află cetatea Hue. Zidul are 10 km lungime și în interior a fost practic orașul inițial. Asta era suprafața lui. Abia după ce Vietnamul a devenit colonie franceză, abia după orașul s-a extins de-a lungul râului Parfum. Ce vedem noi acum e una dintre intrările în cetate. Cetatea nu e închisă, nu e un obiectiv turistic unde doar intri să vizitezi. E practic centrul istoric al orașului, există unități de cazare aici, sunt străzi, magazine. E un centru istoric, dar delimitat de un zid. Cea mai importantă zonă a cetății era orașul imperial, delimitat la rândul lui printr-un zid de 2 km jumătate. Aici erau clădirile administrative ale orașului, dar și reședințele și palatele în care locuiau împărații și familia regală. De fapt, ultima familie regală a Vietnamului. Dinastia Nguyen
care s-a aflat la conducere timp de 143 de ani, din 1802 până în 1945. Deși din 1880 s-a instaurat protectoratul francez și autoritatea împăraților a fost oarecum simbolică. Aici e planul orașului imperial și cu acoperișurile roșii sunt clădirile care mai sunt în picioare astăzi și ce se vede așa cu Linie punctată. linie intermitentă sunt clădiri care nu mai există, care au fost distruse de timp sau de război sau care s-au dărâmat între timp. De cea mai mare parte nu mai e în picioare. Asta e o altă parte de intrare în cetate. Sunt foarte mulți oameni îmbrăcați în haine tradiționale care își fac poze. Cred că se găsesc de cumpărat pe undeva prin apropiere. Se pare că poți să mergi în cetate și cu mașinuță din asta. Lângă orașul imperial, lângă vechea cetate, sunt multe restaurante și cafenele și asta e destul de drăguț. Da, cred că sunt amenajate în vechi case tradiționale care au fost restaurate și se încadrează în peisaj. Da, pentru că fiind sit UNESCO trebuie să protejeze arhitectura acolo unde se mai poate, că na, unele Da, am văzut și cetatea casele. e sit UNESCO și mai ales orașul imperial. Orașul imperial e principala atracție turistică din oraș și o să mergem să-l vizităm mâine, pentru că deja e spre seară și o să se închidă. Da. Nu ai nevoie de... nu se plătește taxă de intrare pentru a intra în cetate, dar plătești pentru a vizita orașul imperial. La ora 5 deja se închide, sau 5 jumate, nu mai știu la cât. Da. Și, na, fiind foarte cald, era ok dacă era deschis măcar până la 6 jumate. O să venim mâine dimineață. Da, în principiu dimineața, da. Eu cred că nu pronunț eu bine. Cred că nu se pronunță hue. Cred că e hue. Hue. Pentru că tot văd scris pe la restaurante accentul pe e. Deci probabil se zice hue. Hue. Dacă nu vine, nu știu. Da, pe pronunție românește. E 7:30 dimineața și am revenit. Și de data asta să vizităm orașul imperial. Tocmai ți-a luat la biletele. Gata, am luat biletă doar pentru mine, să știi. Cum doar pentru tine? Nu am atâta. Astea sunt 2 bilete, practic. Da. Azi cred că 2 persoane. Da, deja am dat 400.000 de dongi. 200.000 unu? Da. 37 de lei, deci undeva la 8-9 dolari. Ok. Deci asta e biletul de intrare în
tot orașul. Ai grijă, că o să mică peste tine. Și să uite unde merge și... Nu e lume la coadă, ceea ce e bine. E cald de la primele ore ale dimineții. Păi, teoretic mai bine vine pe masa, că e mai norat, sunt șanse de ploaie. Dar la umbră e bine, să știi. Mie-mi place, la umbră bate vântul. Uite ce bine arată poarta de la intrare. Și... Poarta asta de la intrare am mai văzut-o și ieri, doar că n-am putut să trecem dincolo. Da, și dacă vrei ghid, mai plătești 200.000 de dongi. A, Ghid, da, încă o dată biletul, da. Ghid persoană, că este și audio guide peste acolo. Ciao. Come on. Gata. Să ținem, că poate ne mai cere cineva. Da, îl țin. Muzică tradițională. Și un gong. 清正法业内路亚善应山王法乐大王路乐古力共老僧。 Auzi, e ceva ritual. Unde? La ora 8 acum. Câte Da? acum? Da, asta zicea ceva, că enjoy the ritual. Hai să vedem. Haide. Hai să urcăm în... Acolo, poate în față, sau nu știu exact. Sau poate la altă parte. Am aflat ce se întâmplă. E schimbul de gardă. Acum, la ora 8. Ce fug oamenii! Tiên thế hậu tin hương giáo tu vi đôi gác nhạc bác. Uite, vezi? Așa se îmbrăcau doamnele din familia regală. Erau Aveau- mai multe, fiecare rege avea mai multe doamne. Și asta vreau să zic că, vezi că n-aveau coifurile astea. Aveau cordonul ăla legat, înfășurat în jurul capului, sub formă de pălărie. I-am văzut acum ce poartă ei, ca să facă poze. Că se vede că e cordon. Mi-am luat și eu veioza, ca să știți. Am luat ca să fac poze, doar cu mai și port, că e prea cald afară. Vă spuneam că în orașul imperial erau
clădirile administrative ale orașului, dar și locuințele, palatele și reședințele împăraților și ale familiei regale. Mare parte din clădirile administrative nu mai sunt în picioare. Am văzut mai multe pavilioane și o serie de coridoare lungi, care nu sunt neapărat impozante. Poate că ne-am fi așteptat la ceva mai impozant când vorbești de familia regală, dar deocamdată clădirile astea administrative sunt din lemn, fără etaj și sunt clădiri tradiționale. Iar acum am trecut în zona cu reședințe, cu palate regale și zona asta se numea Orașul Interzis. Orașul Interzis pentru că era un cartier privat dedicat exclusiv familiei regale. Adică nimeni din exterior, oamenii de rând, locuitorii, nu aveau dreptul să intre aici. Nu știau nici măcar cum arată clădirile astea. Nu știau ce se întâmplă dincolo de porțile orașului interzis. A fost inspirat de Orașul Interzis din Beijing. Din 1993 e sit UNESCO. La trăsurile se trăgea omul. Adică eu credeam că pun un cal aici, că am văzut trăsura asta într-una din... Adică una similară, expusă. Păi nu să pui calul. Nu știu, dar chiar să tragă omul. Deci e vechi porțile astea și cât de Da. degradate, majoritatea de la militate, cum s-au făcut. Ele nu sunt atât de vechi, pe la 1800, doar că au fost și lăsate în paragină o perioadă atunci când erau războaiele. Plus că e foarte mare umiditate, da. Și foarte multe dintre clădiri erau din lemn și atunci, dacă a fost și incendiat tot orașul imperial, nu s-au păstrat foarte multe. Am văzut că folosesc tot felul de porțelanuri pentru decorul pereților. Au foarte multe decorațiuni. Aici, în orașul interzis, în unele case, sunt amenajate cafenele sau magazine cu suveniruri și sunt tot felul de zone din astea cu lotuși. Și dacă până acum ziceam că n-am văzut construcții impozante, uite cum arată asta. Da, asta chiar arată spectaculos. E Palatul Împăratului. Adică mergi o dronă deasupra. Aici locuiau împărații Vietnamului. Adică putem intra. Da, asta e foarte frumos, cu atâtea decorațiuni. Îți dai seama că oamenii nici nu știau cum arată? Pentru că nimeni nu intra aici. Ai văzut câtă distanță e de la cetate până aici. Deci, practic, n-aveai cum să vezi, că nu e ca și când ridicai drona. Să vezi ce e dincolo de zid. Hai să intrăm, că e foarte cald. Așa e foarte Arată. spectaculos, cu atâtea elemente și figurine și uite ce cap de dragon și tot felul de... Dar asta e muncă de chinez. Păi, na. Asta e un mozaic uriaș, tot palatul ăsta. Mie tot nu vine să cred cum sunt făcute astea, deci... Pe lângă faptul că sunt cioburi, sunt și decupate într-o anumită formă. Uite petalele astea. Sau pasărea asta.
mozaic, dar în 3D. Ultima familie regală a Vietnamului a fost înlăturată de la conducere în 1945, când Vietnamul de Nord s-a unit cu cel de Sud și primul președinte a fost Ho Chi Minh. Ho Chi Minh, despre care v-am mai spus în primele vloguri din Vietnam, când am ajuns în Ho Chi Minh City, orașul care îi poartă numele. Vezi, e bună și harta asta, care ne-au dat-o la intrare. Da. Atât am râs de fetele alea care merg cu ventilatorul în față, încât cred că o să ajung în cupășoul. Așa e fain locul, pentru că e ca un fel de grădină, poți să zici. Sunt foarte multe zone unde sunt copaci și sunt bănci din loc în loc unde poți să stai. Așa că și dacă te prinde ora prânzului, nu e chiar insuportabil, adică Nu e insuportabil, dar e foarte Am cald la ajuns- soare. am ajuns într-un stadiu din ăla în care sunt foarte obișnuită să curgă apele pe mine și să fiu fleașcă, dar nu pot să zic că nu pot să respir. Nu, că nu e. Am 35, arată la umbră. La umbră, da. Dar suntem așa moleșiți. Unii oameni zic că nu avem suficient entuziasm, dar de unde să mai am atâta entuziasm când merg la 35 de grade? Entuziasm doar la... Atâta se poate și la mine. Când sunt pe munte și mă bate vântul în freză și inspir aer proaspăt și am acolo 25 de grade, să vezi ce entuziasm arăt. Alergi. Da, mai avem un pic de explorat aici, o parte din... Mai avem cam 2 zone de pe harta asta Da. și am gata. Ne plimbăm deja de câteva ore. E Da, am mai 11 făcut și și pauze. 20. Da, am mai și stat la umbră. Am băut și o cafea acolo unde erau lotușii. Ăsta e unul dintre templele din orașul imperial. Am mai văzut câteva și e mult roșu. Da, și mulți dragoni. Și vezi că când se închide tot cu uși așa. Dar se și pot deschide toate ușile alea și lasă un fel de draperie de bambus și a protejează de umbră, dar în același timp lasă și aerul să circule. Aici a fost cald tot timpul. Da, ar fi și- imposibil să stai într-un templu dacă ar fi tot închis. Și construcțiile sunt adaptate. Omul ăla care era îmbrăcat în tigru acolo la Palatul Regal, ne-am întâlnit cu el 2 ore mai târziu. Era în magazinul de suveniruri, tot îmbrăcat. Tot cu mască. Nu mască, că e cu totul, cu căciulă, cu... Da. Și nu vreau să mă gândesc ce e pe interior, acolo la el. Dacă noi suntem uzi, la săracul e opărit. E ultima seară în Hue. Tocmai ce am fost să ne luăm hainele de la spălătorie. Da, pentru că aici n-am avut mașini de spălat la apartament. Am dat doar 4 lei. Pentru, da, aproximativ 1,5 kg
Deci nu era foarte mult, dar cum sunt super ok prețurile la spălătoriile Da. astea din oraș. Și sunt foarte multe, cam în toate orașele. Ceea ce e foarte avantajos. Da, pentru că nu mai trebuie să urmărim tot timpul să căutăm cazare cu mașină de spălat. În zonele în care stăm, în orașele în care stăm mai puțin, nu știu, o săptămână și nu stăm o lună, atunci nu căutăm neapărat și mașină de spălat. Da, și probabil și dacă stăm o lună, nu o să mai fie așa un stres dacă stai într-un loc unde sunt atâtea spălătorii. Mi-a plăcut orașul, nu mă așteptam să fie așa... Da. E și turistic, dar în același timp vezi și viața locală și ai și multe locuri în care să te plimbi, multe parcuri și zone verzi. Da, păi și noi acum ne plimbăm unul din parcurile care se află pe malul râului Parfum. Și asta îmi place, pentru că în orașele pe care le-am văzut până acum în Vietnam, îți lipseau zonele astea în care să te plimbi. Excepție face Dalat. Da, în Dalat era altceva pentru că era stațiune. Da, da. Dalat ne-a plăcut cel mai mult până acum și pot să zic că și Hue e printre preferate, să spunem. Da, pentru că sunt zonele astea unde te poți plimba și ai și partea turistică. Da, sunt mulți turiști, asta e Da. foarte clar, mai ales acolo în zona, Orașul imperial. da, aproape de zona centrală a orașului, sunt foarte multe hoteluri și restaurante și se simte că e turistic pentru că sunt mulți oameni care te abordează cu tot felul de... servicii, da. Dar nu sunt chiar așa agasanți, adică nu, da, e ok. Ca o concluzie putem să spunem că merită să te oprești în oraș pentru câteva zile. Dacă Da, vrei sau- să iei contact cu istoria și cultura vietnameză, Da, sau măcar pentru o zi, dacă de multe ori, dacă nu ai timp și nu stai mai mult de 2 săptămâni în tot Vietnam, atunci nu prea apuci să... Cam toată lumea care vine în excursie de o zi. Și orașul imperial merită vizitat pentru că e o parte importantă din istoria Vietnamului și te introduce în atmosfera de acum 2-3 secole. Și intrarea e chiar ok prețul, deci undeva Da. la $8-9. Și în oraș mai sunt ceva morminte ale... da, mai sunt mausoleele împăraților. Da, care nu sunt în... Orașul imperial sunt undeva în zonele limitrofe ale orașului vechi, deci tot în Hue sunt, doar că la vreo 9-10 km de centrul istoric, unde erau practic reședințele de vară ale împăraților. Sunt interesat într-un fel ca și arhitectură și din ce am văzut în poze, dar n-am mai mers pentru că era și foarte cald și am zis că mai bine ne plimbăm și prin oraș să vedem viața Da, actuală din prezent a oamenilor și dacă vreodată ar fi să stăm mai mult în orașul respectiv, dacă mi-ar face plăcere să stăm mai mult. Noi asta facem, mergem prin anumite țări, facem o listă cu orașele în care ne-a plăcut și în care am putea să locuim pe termen mai lung și după decidem. Glumesc. O să încheiem aici vlogul. Mulțumim că ne-ați urmărit. Lăsați-ne în comentarii impresiile voastre și ne vedem în vlogul următor.